Salut, dragi urmăritori! Vă salut iarăși din nou ferma Eco Prepelița. Astăzi aș dori să împărtășesc informația privitor hrana prepeliților. Hrana care o folosesc eu și care o fac tot eu. Eu procur aparte fiecare component la diferiți producători, experimentez, văd care producător este mai convenabil, preț, calitate și rezultat. La moment să vorbim despre hrana prepeliților. Este unul din lucrurile cele mai principale în creșterea prepeliților, fiindcă prin hrană se poate transmite diferite boli, pasărea poate îmbolnăvi. Iarăși să vorbim și de bunătatea hrănii, bunătatea combicormului. Dacă nu este nu are componența nutrițională îndestulată, atunci și rezultatul la creștere, la ouat, este mai mic. De ce eu mă stărui totdeauna să fac un combicorm calitativ, din produs calitativ, și mă stărui să fac rezultatul cât mai bun. Să experimentez, să ajung un rezultat și mai bun. La moment eu fac 3 feluri de combicorm, cum vedeți, până la 4 săptămâni, până la 6 săptămâni și deja pentru prepeliță ouătoare. Eu folosesc din produs pentru combicorm, folosesc porumb, grâu, folosesc tărâță, șurot de floarea soarelui, șurot de soie. Folosesc deja făină de iarbă, la moment folosesc făină de lucernă, folosesc calciu cu drojdie de berii. Vă-l arăt. Iată așa, calciu folosesc premix, care îl procur de la premix.md pentru prepeliță ouătoare și start și creștere. Mai devreme folosam premix de la uzina biochimică din Bălț, dar nu s-a reclamat ca un premix foarte bun și deja am ales alt producător. Rezultatele din start par a fi mai bune. Deja pe parcursul timpului o să vedem mai precis, cu precizie. Și folosesc deja sare alimentară. Pe lângă calciu cu drojdie de bere mai adaug și plus 1 kg de moluză, fiindcă nu strică nimic. În afară de componentele făină de pește, făină de oasă și carne, drojdie și zăr uscat, adaug și orz, care nu face nimic rău, adaugă ale lui vitamine și așa mai departe. Nu adaug aceste componente numai dintr-o cauză, fiindcă mă stărui să fac un combicorm mai calitativ și orientat mai mult spre un produs ecologic, fără adaosuri de creștere forțată. Dacă să vorbim cum se face amestecul. Deja aici puteți vedea în tablița dată, sunt la fiecare vârstă este scris cantitatea componentului. De pildă la start 40 kg de porumb, 8,6 de grâu, nu se adaugă tărâță, nu se adaugă, șurot de floarele soarelui categoric nu se adaugă. Să vorbim privința la șurot de floarea soarelui, aveți anume nevoie de șurot de floarea soarelui. Nici într-un caz nu macuh, vă spun din ce cauză. Fiindcă macuhul conține ulei și atunci pasărea poate avea coccidioză, mai ales la start. Acesta este șurot de floarea soarelui.
Nu conține ulei. Conținutul de proteină este undeva 36%. Deci asta este făină de lucernă. Este granulată și vă arăt. Șrot de soi, folosesc șrot de soi românesc. Pentru informații puteți să vă adresați la mine. Eu vă ajut, vă spun de unde îl procur. La momentul adresării pot să vă spun și unde este cel mai bun preț. Îl procur la mai mulți producători deja după preț. Depinde de preț, că prețul variază. La unul producător poate să fie mai ieftin, la altul mai scump. Peste ceva timp situația se schimbă. Aici mai jos puteți să vedeți tablița conținutul nutriționist al combicormului care se primește. Deja variază, dar variază nu în mare, fiindcă eu nu adaug aceste componente de creștere forțată. Puțin diferă, dar nu este într-atât de semnificativ. Orice caz, la moment am rezultate destul de bune. La 45 de zile, pasărea sacrificată este în medie 250 de grame, care cred eu că este un rezultat foarte bun. La speciile ouătoare, ouatul începe undeva în a 36-a zi, începe a apărea ouă. Cum se face amestecul? Iată, folosesc așa o vană, un vas mare. Amestecul dat, am uitat să vă spun, mă iertați, această cantitate este la o cantitate de 100 de kilograme. Și aici nu aveți nevoie de 1 kilogram de premix, dar aveți nevoie de 2 kg de premix, fiindcă la noi în Republica Moldova premixul este de 2% și nu este într-atât de concentrat. Amestecul se face în așa vas. Aici am pus prealabil porumbul, grâul. Punem porumbul, grâul și punem orzul. Deja orzul socotim, reieșit din faptul, adunăm. Tablița dată este în procent, deja socotiți. Puteți faceți și amestecul 50 kg, socotiți procentul 40% din 100 de kg. Deja dacă faceți la 50 kg, se primește 20%. 20% socotiți din 50 kg și aflați câte kilograme aveți nevoie. Orzul socotim reieșind din faptul, adunăm componentele care nu le adăugăm noi, 5, 3, 8, 10, 13%. Scădem că noi punem 2 kg de premix în locul de 1, se primesc 12% de orz adăugăm. Fix așa facem aceleași calcule și la celelalte două tipuri de combicorm și adăugăm orz. Cum și-am spus, punem porumbul, punem grâul, punem orzul. Pentru a împărți în toată masa, amesteca egal premixul cu toată masa și calciul să fie amestecat cu toată masa, adăugăm și ulei de floarea soarelui, amestecăm prealabil bine, apoi în masa dată adăugăm, cântărim calciu, punem calciul necesar pentru fiecare vârstă. De pildă aici la mine este pregătit pentru combicorm, pentru prepeliți crescătoare, asta de la 5 la 6 săptămâni. Adăugăm calciu, adăugăm premixul, amestecăm toată masa bine, după aia adăugăm șrotul de soi și adăugăm șrotul de floarea soarelui plus făina de lucernă. Adăugăm și amestecăm bine. Aici vreau să mai adaug la prepeliță crescătoare
eu în tabliță nu o să întâlniți, nu lipsește șrotul de floarea soarelui. Eu mai adaug 4 kg, primești 4%, 4% la 100 de kilograme, mai adaug și de șrot de soie pentru a ridica puțin proteină. Și deja reieșind din faptul că nu adăugăm făină de pește, făină de oasă, drojdie, nu adăugăm, deja calculăm 5 cu 3, 8, 11% minus 4, 7%. De unde adăugăm 7%, adăugăm de ors. Iarăși din nou vă zic, îmi place rezultatul care se primește. Deja pe parcurs, dacă or să mai apară ceva schimbări, eu am să vă anunț, am să mai adaug un video. Vă urez succese și nu vă fie frică să experimentați rezultate mari. Vă înscrieți, vă rog frumos, la canal, puneți un like și distribuiți. La revedere!